Salut! Eu încep de azi o dietă antiparazitară pentru paraziți intestinali. Și suntem un grup de fete care începem dieta în același timp și pentru cine nu mai ținut genul ăsta de dietă sau e un pic neclar partea de alimentație care vine pe lângă suplimentele specifice de paraziți, ce mâncăm ca să nu le placă paraziților și să nu le încurajăm creșterea. O să explic un pic regulile și, mai important, să vă dau niște exemple, tips and tricks concrete de ok, dar ce mâncăm efectiv, am înțeles regulile, dar ce putem mânca. Mă focusez pe micul dejun azi și o să vă dau niște exemple concrete cu ce am găsit eu acum prin casă și potrivit în această dietă a se mânca la micul dejun. Deci, prima regulă în această cură este să reducem consumul de carbohidrați. Carbohidrați / zahăr, care e mâncarea preferată a viermilor și a noastră, genetic. Zahărul am fost proiectat să-l mâncăm și organismul nostru din zahăr își obține cel mai ușor energia și asta ne ajută la supraviețuire și ne ajută să... Vara e plin de alimente cu zahăr, toamna ca să punem pe iarnă, să ne îngrășăm ca iarna să avem provizii, că nu prea ai mâncare, dar în societatea de acum noi nu prea ne dorim asta, că avem mâncare și iarna suficientă, nu e mai nevoie să ne îngrășăm și atunci zahărul ăsta e bine să limităm consumul. Și mai ales că le place paraziților, în perioada asta regula de aur e fără zahăr, fără lucruri dulci. Zahărul ăsta, practic, în nutriție e numit carbohidrați. Carbohidrații sunt partea din aliment care organismul cel mai ușor o descompune în energie. Și, practic, combinat cu grăsimile, de exemplu, ajută grăsimile să fie puse pe iarnă. Dacă mâncați combinația de zahăr și grăsime, pentru cele din voi care cumva ați vrea să și dați niște kilograme jos în perioada asta, dacă tot țineți regim, evitați să combinați alimente cu zahăr și cele cu grăsimi. Pentru că grăsimile, corpul le descompune mai greu, au și calorii mult mai multe, deci îți dă ca și cantitate energie mai mare, dar corpul se chinuie mai mult să o ia din aliment. Și când tu mănânci mai mult decât ai nevoie în momentul ăla, corpul zice ok, am excesul ăsta de energie, cumva când ai multe calorii din grăsimi și tu ai și zahăr acolo, zahărul e cumva mediul prin care grăsimile alea se și depun ca și grăsime în celulă. Că grăsimea de una singură, cumva fără zahăr, nu are mecanismul să bată la ușa celui să zică hei, eu-s grăsimea, lasă-mă să intru. Zahărul e ăla care celula lasă să intre, zice, da, deschide-mi ușa celula, ce da, și atunci intră grăsimea, se pune acolo și avem niște colăcei foarte drăguți pe burtă. Deci dacă vreți să și slăbiți, încercați să evitați să fie și carbohidrați și grăsime la aceeași masă. Puteți la mese diferite. Acum, ca regulă generală, e să reducem carbohidrații în general în cura asta, pentru că sunt delicioși, nu numai pentru noi, ci și pentru paraziți. Carbohidrații, cum îi găsiți pe orice produs, vă uitați, are o tabel nutrițional unde găsiți categoria carbohidrați. Ca regulă, acum zic eu, pentru o dietă, să zicem de începător, care nu vreți să eliminați total carbohidrații, adică ideal ar fi să țineți o dietă ketogenică în perioada asta, aia elimină de tot, adică maxim 5% carbohidrați, dar aia e cumva nivelul avansat. Mă gândesc dacă în a doua perioadă o să țin varianta aia, dar pentru aia o să fac un videoclip separat, dacă sunteți interesate, ziceți-mi și fac și pentru aia. Aia se pretează și la slăbit, adică dacă vreți să slăbiți, clar, dieta ketogenică vă ajută, inclusiv pentru sănătate, e foarte bună, boli autoimune și alte afecțiuni sunt mult îmbunătățite, dar e și foarte greu de ținut, mai ales că în perioada asta, pentru viermi, recomandarea e să nu mâncăm nici produse animale, deci carne, lactate și ouă puțin, și atunci
în dieta keto fiind numai 80% grăsimi, 20% proteine, carbohidrați maxim 5%, trebuie să ai un pic de grijă și destul de restrictivă, puține alimente mai rămân permise. Dar, carbohidrații. Eu așa v-aș sugera, părerea mea profesională de consultant nutriționist, având în vedere că e permis linte, năut, leguminoase, să vă uitați grosomodo cantitatea de carbohidrați de pe aliment să nu depășească cam 50% sau 50 de grame la 100 de grame. Dacă vă uitați în tabelele astea, majoritatea au la 100 de grame cât la 100 carbohidrați, cât la 100 grăsimi, cât la 100 proteină. La carbo să fie până în 50. Acum, la unele produse, hai că mergem până în 60%. De exemplu, pâinea normală are către 80% carbohidrați. Ce vă sugerez în loc de pâine, pâinea asta Vasa, făcută din secară, dacă nu aveți probleme cu glutenul, sunt și variante fără gluten, dar aveți grijă că acolo să fie mulți carbohidrați în majoritatea. Asta este care au puțin gluten și eu am o mică intoleranță, dar aici glutenul e destul de puțin, deci nu am alergie, dar o mică intoleranță. Și astea au, de exemplu, 5-8% față de cam 80% cât ar avea o pâine normală. Și este o variantă mai bună. Deci la mic dejun, pâine cu ceva, vinetele sunt o soluție foarte bună în perioada asta. Dacă aveți salată de vinete cu sau fără maioneză, dacă e voie și ou. Dar în loc de pâinea normală, puteți înlocui cu așa ceva. Acum, varianta keto ar fi cu felii de castravete, apio sau puteți folosi pe felii de roșie direct dacă vreți. Cei mai puțin carbohidrați. Eu mai mănânc și așa numai, dacă nu mi-e foarte foame. Cumva, dacă adăugăm și un cracker din ăsta, e mai sățios un pic. Acum, eu, de exemplu, la micul dejun, să trecem în partea asta, la micul dejun mănânc fructe. Cam singurele fructe permise îs lămâi, gref, lime-uri. Acum lămâia poți să o pui, eu am folosit-o în ceai și suc de cătină, dar ca masă, mi-am luat niște grefuri, o să mănânc unul sau două, să vedem după unul cât mă satur la mic dejun în loc de alte fructe. Greful e foarte bun și pentru detox, anticelulitic, e un fruct sănătos și nu e foarte dulce, de-aia e permis. Dacă sunteți cu fructele dimineața, cum sunt eu astăzi, o să mai merg pe fructe și după aia mai văd. Dacă sunteți cu laptele cu cereale, am și acolo alternativă, având în vedere că lactatele nu sunt permise. Eu iau din Lidl lapte din ăsta neîndulcit. Acum o să zicea, păi că e orez alb, care nu-i permis, deci nu abuzați. Eu aș zice, o porție pe zi e ok. M-am uitat în tabelă nutrițional și are doar 12 grame de carbohidrați la 100 de grame, deci e ok. Și nu are zahăr. Deci o porție de lapte cu niște cereale e ok. Ca cereale, acum cerealele normale cam sunt pline de carbohidrați. Este alternativa asta de keto, de exemplu. Găsiți cereale pe care scrie keto și astea în general sunt ok. Ceva granola, asta e plină de semințe, cocos. Da, e destul de multe semințe aici. Vedeți dacă tolerați, că nu o să semene la gust cu cerealele cu care sunteți obișnuite. Și ce am mai găsit la DM, care mi s-a părut interesant, sunt fulgi de soia. Nici n-am mai văzut până acum, care tot așa cumva arată ca și fulgii de porumb. Am gustat așa la gust, ok, adică nu sunt nici răi, dar nici delicioși. Cumva te satură și tot așa înmuiați în lapte, o să fie ca mic dejun. Dacă sunteți obișnuit cu iaurt la mic dejun, tot așa, asta e luat de la DM, dar și în Lidl, în Kaufland, peste tot acum găsiți varianta de iaurt vegetal. Doar uitați-vă pe ingrediente că multe din ele au mult amidon adăugat, deci vă uitați la câte grame de carbo au, să găsiți o variantă cu cât de puțini. Asta, de exemplu, are doar 10% carbohidrați sau așa ceva. Asta e de ovăz, de la DM, de la Lidl este tot așa de cocos, iar recomand. De soia aveți grijă, eu n-am găsit iaurturi de soia care să zică soia nemodificată genetic. Deci la produsele de soia, dacă găsiți bio, dacă nu, să nu fie modificată genetic, ideal, că nu e ce trebuie.
că veni vorba de soia, mai am două produse. Dacă sunteți cu pâine, cu ceva, v-am zis pâine, aveți vasa din astea sau orice crackers, biscuiți găsiți în comerț care sunt cu carbohidrați reduși, să fie până în 50, hai 60%. Și soia nemodificată genetic, Ineditul face produse bune din soia. Cel mai sănătos e tofu ăsta simplu, doar tofu cu soia, cu sare și cu sare din aia care îl coagulează. Și ce produse am mai găsit bune, iar îi Aivia, firma asta, care tot așa scrie că sunt nemodificate genetic, îs cu etichetă curată, nu au conservanți prosti în ele. Și pateul ăsta vegetal, eu inclusiv în keto l-am folosit pentru că are doar 1,4 grame de glucide la 100 de grame, deci e foarte, foarte puțin. Și atunci, chiar dacă mâncați împreună cu astea care cumva au mai mult, ăsta având extrem de puțin, cumva împreună este ok. Deci, aia zic că mai putem face o excepție, astea sunt un pic mai mult carbohidrați, dar îl combinăm cu ceva cum e pateul ăsta care are spre deloc și atunci cu un ardei, o roșie, o ridiche, băgați multe legume. Ăsta e al doilea punct, deși în dieta ketogenică, cumva, dacă o ții greșit și te focusezi pe aia, trebuie să mănânci de grăsimi și mănânci multe semințe, nu m-am făcut și greșeala asta. Mi-a ieșit la analiză omega-6 foarte mult față de omega-3 în condițiile în care eu luam supliment, pentru că am mâncat destul de multe nuci, semințe și mai puține legume. Deci, pe locul întâi, în dieta asta să fie frunze, acum e primăvară și găsiți salată, spanac, valeriană, rucola, pătrunjel, tot e verzi acum. Deci mâncați mult, mult verde și legume, cât de multe, roșii, castraveți, ardei, apio, tot ce prindeți, bulie. Foarte multe legume, e important. Un alt aspect care mai era în documentul de la Gabi, legat de regulile de deparazitare, nu știu dacă ați reținut, că nu era foarte marcat așa cu bold, era uleiurile să fie neîncălzite, ziceau ei acolo. Cumva evitați prăjelile, în primul rând, alea e cea mai nesănătoasă mâncare pe care o puteți mânca și ca om sănătos, deci prăjelile. Dar inclusiv că scrie acolo să mâncați multe supe, ciorbe. Noi tradițional cumva călim în ulei legumele alea din supă în ciorbă. Eu m-am obișnuit de mulți ani și știam regula asta cu uleiul, mai ales dacă gătiți cu ulei de măsline și investiți ca mine din ăla extra virgin. Dacă tu te apuci și prăjești legumele în uleiul extra virgin, ăla nu mai e extra virgin, că de aia dai banii să fie presat la rece ca să-l mănânci presat la rece. Deci, ideal, lasă-l așa. Și ce fac eu? Călesc în apă, deci pun ca și cum aș pune ulei, apă puțină și le năbuș acolo așa în apa aia un pic la abur. Și după ce am fiert supa și așa am terminat-o, după ce am stins focul și înainte să o serviți, atunci adăugați ulei în supă. Că o să rămână aroma aia de ulei, dar nu îl ardeți, nu îl prăjiți. Îl adăugați la sfârșit. Deci asta de mulți ani o știu din mai multe surse. Uleiul se adaugă după ce ai gătit mâncarea, nu îl prăjești. Mai ales dacă pui unul de bună calitate. Acum, pentru gătit la cuptor, eu folosesc, de exemplu, uleiul de cocos, dar mă asigur că și ăla nu dau cuptorul mai mult de 180 de grade, ca să nu-l afum prea mult. Și uleiul de sâmbur de struguri, iar mai e ok să gătiți cu el dacă vreți să-l fierbeți. Dar pentru dieta asta, hai să încercăm să-l limităm și să-l punem la sfârșit în supă. Încercați și vedeți. Ce pot să vă mai dau eu? Ce mai îngătesc eu? Acum m-am focusat pe micul dejun. Dacă ca și masă principală, eu m-aș recomanda salata de toate zilele, în fiecare zi o salată măcar, cu frunze cât de multe. De pus în salată, ulei de dovleac în loc de măsline. E foarte sănătos de măsline, dar dacă aveți, eu de exemplu soțul meu mi-aduce din Austria un ulei foarte bun bio de dovleac, dar găsiți și în comerț. N-am găsit așa bun ca ăla, dar dovleacul e antiparazitar, deci pentru cura asta de parazit, semințe de dovleac în orice formă le găsiți și ulei de dovleac. Deci în salată eu o să-mi pun ulei de dovleac, adică ajut să moară paraziții cu orice metodă. Ulei de dovleac e una. Pus în salată o să vedeți că e foarte aromatic, dă un gust extrem de bun la salată.
Și salata mâncată înainte de altceva cu keto, altceva cu carbo, scuze. Deci asta de la Glucose Goddess, sfat. Dacă băgați o pâine cu ceva sau la amiază gătiți un orez integral sau gătiți linte, năut, și lintea și năutul să știți că au carbohidrați destul de mulți, mai puțin decât orezul alb sau așa, dar au. Și atunci îl combinați cu o salată. Faci un hummus, dar îl mănânci lângă o sălățică sau mănânci salata înainte și după aia mănânci un cracker cu hummus, dacă îți place combinația asta. Combinația de cracker cu hummus iar e bună, mai ales că noi o să ținem dietă vegană. Dacă ați auzit asta cu proteinele, ai de mine vegan, ai proteine. Este un sâmbure de adevăr în sensul că majoritatea proteinelor de origine vegetală nu au cei 8 aminoacizi esențiali. Deci cumva proteinele sunt o serie de aminoacizi, dintre care unii sunt esențiali și alții sunt neesențiali. Ăia esențiali sunt aminoacizii care corpul nostru nu-i poate produce singur și atunci singura lui sursă e din alimente și atunci e important să-i avem în alimentație pe toți. Produsele animale cam conțin pe toți aminoacizii, dar mă rog, ei vin la pachet cu alte probleme. Nu intru în ele acum, dar dacă tot țineți regimul ăsta mai mult vegan, cumva ajută proteinele vegetale să ai mai multe la aceeași masă, mai multe feluri. Și atunci ele combinate, cumva împreună, ajung să ai toți aminoacizii esențiali. Și una din combinațiile care cumva împreună au toți, îi cereală plus o leguminoasă. Deci mănânci pateu de soia, dacă îl pui pe o din asta de soia, din câte știu, are toți aminoacizii. Deci soia și quinoa știu eu și nu știu că nu drojdie inactivă. Dar soia și quinoa am mai citit eu că ar avea toți aminoacizii, deci e o sursă bună. Dar dacă mâncați hummus, de exemplu, hummus combinat cu niște din astea de cereale, împreună au toți aminoacizii, deci aveți și surse de proteine acolo dacă faceți combinația asta. Deci dacă vă îngrijorați cu proteinele, nu vă îngrijorați. Aceste combinații vă ajută. Ce mai vreau să zic? Pe lângă salată, ce mai îmi fac eu ca mâncare care o gătesc o dată și o am în frigider? Droburi de legume combinate cu leguminoase, în care eu pun, de exemplu, semințe de dovleac. Deci fac o combinație, dacă știți cum e drobul de Paști, în care puneți carne de miel, ceva de genul o să iasă, dar nu punem carne de miel, în loc de carne punem năut, linte, soia, fasole, ce leguminoasă vă place ca să fie ceva consistent. Și eu pun și semințe de dovleac, care îi dă un gust foarte bun. Aveți chestii antiparazitare, aveți grăsime acolo. Ca să lege drobul, ou e cel mai la îndemână, deci puteți pune un pic ou. Sau dacă vreți vegan, alternativa vegană sunt semințe de in, care le lăsați la muiat în apă și o să vedeți că în jumătate de oră sau și mai repede apa aia devine așa mucilaginoasă și cumva ajută să lege. Semințe de psyllium iarăși ok, să lege compoziția și să se umfle. Dacă vreți cu cel mai puțin carbohidrați, ar trebui și o formă de făină. Eu mai folosesc mult făinuri de astea de acum orezul nu că e cu mult carbo, de năut, de linte, de făină de orice găsești acum. Numai să cauți. Și am descoperit recent făina de bambus. Făina de bambus aia și în dieta keto e recomandată, care foarte, foarte puțin carbohidrați spre deloc și ajută să umfle, să dea consistență. Și pe drobul ăla bag legume multe, puteți băga vinete, dovlecei, brocoli, conopidă, ce vă place vouă. Și bag inclusiv frunze. Eu, de exemplu, frunzele de lobodă îmi plac, spanac, curzici, chestii care, în mod normal, nu le pui în salată, le bag în drobul ăla, care sunt bune și gătite. Și împreună cu niște ou o să vă las link la pagina mea de Facebook unde am rețete acolo. Am și o rețetă de drob din ăsta. Nu mă uit niciodată la cantități exacte, să iasă consistența ca un drop de Paști care la cuptor să se întărească și să fie ca o plăcintă care poți să o tai felii și poți să o mănânci așa cu o legumă. Eu mănânc mult la o salată, îmi fac un bol de salată mare pe care pun doar ulei, sare și drobul ăla e practic proteina care ai pune în salată dacă ai pune brânză sau altceva.
Acum, avocado e o sursă foarte bună, nici salată cu avocado e o soluție foarte rapidă. Dacă vrei să mai variați, acum nu poți toată ziua tot avocado, drobul ăsta poți să-l schimbi cu ce ingrediente vrei, faci o tavă din aia și 2-3 zile ai mâncare, poți să spui la pachet, la birou, la așa. Mie mai îmi place cu, așa simplu, cu muștar, de exemplu. Mare grijă la muștar. Muștarul e plin de zahăr. Deci, dacă vreți să mâncați muștar în perioada asta și aveți drum, la magazinele naturiste se găsește și muștar care e fără zahăr. Și vă recomand, e foarte bun. Este la Naturhaus, dacă sunteți din Cluj, aici vis-a-vis de centrală am găsit, și online găsiți în multe locuri. Și la ketchup la fel, am găsit o variantă de ketchup de la Tommy care e fără zahăr și e foarte bun, că fetița mea de când a gustat ketchup-ul, ketchup și ăla de casă, nu vrea de magazin, că e mai ambalat mai drăguț, dar este de la Tommy, variantă fără zahăr, cu așa albastru pe margini. Dacă căutați în magazinele mai mari la Kaufland, am găsit eu, dar există și ketchup fără. Deci cumva încercați să reduceți pe cât posibil consumul ăsta de zahăr. Nu ducem la extrem să fie 0%, dar unde putem. De exemplu, dacă este un ketchup cu zahăr, fără zahăr, hai să-l alegem pe ăla fără. Muștar cu zahăr, fără zahăr, hai să-l alegem pe ăla fără. Și atunci toate măsurile astea cumva ajută ca să nu mai hrănim viermi. Că noi, de fapt, luăm toate suplimentele astea care nu le place și îi elimină, da, dacă în același timp îi hrănim cu ce le place, le dăm forță și mai greu să fie eliminați. Cu cât îi înfometăm, o să fie mai slăbiți și o să se elimine mai ușor și să avem succes. Cam atât. Dacă aveți orice întrebare, lăsați-o undeva și vă răspund pe telefon, pe WhatsApp, pe comment aici, whatever. Mulțumesc!